Salut, noi bun venit la un episod de Minecraft când nu băgat să seamă. O să vă arăt cum să găsiți portalul din Nether, din End. Am făcut o greșeală, am găsit jungla. O să vă arăt pe creativ. La seed trebuie mereu să scrieți final. Creați mapa. Cum vedeți, ne-am dat într-un sat de villager, mereu ne dă aici. Trebuie să intrați în casa asta și să săpați aici. Așa. Cum vedem, am intrat deja în fortăreață. Mergeți drept. Stați în partea asta și uitați, gata. Ați găsit portalul. Dacă și merge. Cum vedeți, astăzi suntem pe Skype cu un băiat care nu o să vorbească. Deja am găsit portalul, acum mai explorăm pe aici. Așa. Așa, să avem și un gardian. Ce naiba sparge ușa? Robi, mama, dă-le și pe temele. Botă și sabie. Cum vedem, deja am găsit portalul foarte repede. Șobolani. Tăceți. El a murit, eu nu i-am făcut nimic.
Cum vedeți, deja am găsit portalul din Nether, din End. Am multă gălăgie. Da, nu mai băgăm nimic în seama. Acesta a fost episodul. Am găsit portalul din End. Dacă nu știți, faceți ce am făcut eu. Pleacă în top. Hai să-l prindem pe Golemax. Eu am fost Cristi, el a fost Anonimul. Bye bye.